Când corpul tău face ceva neașteptat, trebuie să înveți să-l asculți. Jurnalul lui Leo, capitolul 3. Azi m-au vizitat părinții și fratele meu. Mai știi ce îmi doream acum 2 săptămâni? Am primit azi ce am cerut. Un pulover pufos, dar nu gros. Și are și roșu, și verde închis, și bej, și verde fosforescent sub formă de șnururi. Îmi stă foarte bine cu el. L-am primit împreună cu toată căldura mamei. Mi-a mai povestit cu tata de când eram eu mic. Am început să merg singur în joacă. Am început să merg ca să pot ajunge singur, când doream, de la mama la tata și invers. Și apoi mergeam într-una la fratele meu să văd ce face sau cu ce se joacă. El nu a fost prea încântat de reamintire. Zice că îi stricam jocul de cele mai multe ori. Dar, când am mai crescut, a început să-i placă să ne jucăm împreună. Și cu mașinile, cu trenurile și de-a construitul. Peste tot erau piste, garaje, clădiri, omuleți, mașini, trenuri care mergeau între stații și transportau de toate. Și ne-am adus aminte și că, acum 1 an, am avut o operație pentru hidrocefalie. Cum am ajuns, Tom, să fiu operat pentru hidrocefalie? Mă durea capul, ca și cum cineva strângea încet un cerc pe fruntea mea. Hidrocefalia a apărut împreună cu o altă boală, despre care îți povestesc altă dată. Lichidul special în care stă creierul în cap nu mai circula bine. El se reface mereu și ce era în plus era nevoie să fie eliminat. Canalul pe unde se elimina s-a blocat și a fost nevoie de crearea altui drum în corpul meu. Și așa am un furtun prin care se elimină din cap lichidul în plus. Nu era ok când se aduna mai mult decât trebuia. Mie mi s-a făcut rău când s-a întâmplat asta. Când am aflat că urmează să mă opereze, m-am simțit ciudat. M-am gândit chiar că este ceva stricat la mine, ca la o jucărie. Nu era nimic stricat, doar mă îmbolnăvisem. Mama și tata mi-au spus că voi fi bine din nou, că este ca atunci când sunt bolnav și iau sirop câteva zile. Doar că acum siropul arată altfel și este nevoie să-l port cu mine tot timpul. Mai exact, este sub formă de șunt și îl port în mine. De atunci, fratele meu îmi spune că sunt Leo Plus. El spune că arată ca și cum aș avea o venă în plus. Așa zice el că se vede pe gâtul meu. De aici, Leo Plus. Mi-am dat seama că îmi spune așa ca să mă încurajeze, deși mă cam enervează porecla despre șunt. Câteodată mă simt ca un fel de combinație între băiat și robot. Mie, ca băiat, mi-au mai adăugat un furtun subțire doctorii ca să funcționez bine. La început mă gândeam la el în fiecare zi. După un timp am uitat de el. Au mai stat puțin ai mei și au plecat. La puțin după aceea mi-am dat seama că am un ghem în piept, că mi este greu să respir liniștit.
M-am mai simțit așa și m-a ajutat să desenez gemul. Voi desena pur și simplu, cu markerul, apăsarea pe care o simt în piept acum. Chiar dacă operația pentru hidrocefalie a fost acum un an, discuția m-a făcut să mă simt ca și cum s-ar fi întâmplat acum o săptămână. În ce aș putea transforma ce văd pe foaie ca să mă simt mai bine? Sau îmi imaginez de ce ar avea nevoie desenul ca să se liniștească? Doar după măzgălitura asta mă simt deja mai bine. Ce văd eu azi că iese din desenul meu? Un pinguin jucăuș. Mă pun pe colorat pinguinul. Pare un pinguin dansator, bătut de vânt. Pare că seamănă cu mine. Am chef de joacă în continuare, deși am fost operat pentru hidrocefalie. Operația și șuntul sunt două părți din viața mea, ca vântul din desen. Pinguinul mi-a adus aminte de ceea ce iubesc, joacă și să fac mișcare. Și eu știu câteva scheme de dans la fel ca pinguinul și ce cioc are, cam ca gura mea când am chef de vorbit. A trecut ceva timp de când colorez aici. L-am terminat. Ăsta este pinguinul meu dansator în vânt. În ciuda frigului, pentru că dansează pe gheață. Dar soarele îl încălzește, îl îmbrățișează. Cum să nu ai chef să dansezi, chiar și pe gheață, chiar și în frig, dacă soarele și mișcarea te încălzesc? Mi-a lăsat o senzație foarte plăcută vederea pinguinului meu. Mă simt bine, relaxat, cu fericirea la mine. Am obosit și s-a făcut și târziu. Sunt foarte relaxat după toată discuția și după desen. Duș și somn. Sau, dacă mai pot, citesc puțin înainte. Știu că vorbesc ciudat câteodată, vorbesc așa cum îmi vine, dar cred că mă înțelegi sau că înveți să mă înțelegi. Cred că ai înțeles cum fac eu din ceva deranjant, ceva care mă ajută. Asta fac eu cu desenele în ultimul timp. Și se pare că îmi face bine ce mi-a arătat doamna psihoterapeut. Să nu țin tot în mine, chiar și atunci când nu vreau sau nu știu cum să vorbesc despre asta. Să mă mișc desenând și colorând, să privesc ce desenez și la sfârșit să mă gândesc dacă înseamnă ceva pentru mine desenul. Tom, fiecare desen a avut ceva pentru mine. În plus, mă face să mă simt mai relaxat felul ăsta de a desena. Oare, dacă tu ai desena, ce ar arăta desenul tău despre tine? Te las să te gândești până data viitoare. Dacă vrei, ne auzim și data viitoare. Jurnalul merge mai departe.